Vineri, 21 ianuarie 2022, ora 14:46. Umblăm hai-hui prin Munții Apuseni, județul Alba, comuna Rieșeni, sat Fața Cristesei. Am urcat de la asfalt, așa, într-o plimbare de amiază, câțiva kilometri în sus, tot sperând să terminăm rândurile de case și să nu mai fie case. Și ia uitați unde au oamenii case pe aici, doamne. În vârf de munte. Ia uite. Ia uite-te. În partea aia e vârful Bihorul, dar nu se vede de nori. Și eolienele. Aici e județul Alba, în partea aia e județul Bihor. Piatra grăitoare. Ia uitați aici. Ia uite. Ia uite case. Și deja noi suntem la câțiva kilometri în sus. Ia uitați case. Ia uite. Și încă mai sunt, mai sus. Și aici. Cum ar fi oamenii ăștia aici? Izolați în România, vorba emisiunii. Ia uite. Ia uite, case. Și sus acolo, ia uite. Gazda noastră a urcat cu taful să le facă drum pe aici. Să le dezăpezească, că zăpada deja, ia uite. Ajunsese la aproape 1 metru, cred că a avut aici zăpada. Mai bine. Ia uite. Incredibil cât de frumos e locul. Și ce fericiți sunt oamenii ăștia care trăiesc aici. Așa am pustietate. Văcuța lor. Ia uite. Eu staf. Ia uite taful. Undeva pe acolo e ajuns taful. Ia uite casa aici. Frumos. Munții Apuseni. Raiul pe pământ. Ca în ger.